V-am spus că vă iau azi cu mine în pădure. Am eu un loc pe care l-am găsit, cred că acum o lună. E o intersecție unde se întâlnesc animalele. Cum mașinile au făcut cărarea asta, la fel și animalele când se deplasează prin pădure lasă urme și am găsit o intersecție. Semn că pe acolo ar trebui să treacă nu doar o specie, ci mai multe. Data trecută, în acel loc, am zărit o căprioară, însă n-am fost eu suficient de rapid și a tulit-o. Și de data asta voi aborda o altă tehnică, adică în loc să alerg eu după ele, o să mă pun într-un colț și o să stau acolo 1, 2, 3 ore și sper să vină un animal și să-l prindem în obiectiv. Am ajuns la intersecția noastră, da? Îmi place că nu se aud decât păsărelele, vântul și ocazional avioanele. În rest nu se aude nimic. O să mergem exact pe aici. Drumul acesta, în mod normal, este inundat. Dar având în vedere că apa este scăzută, Dunărea, nivelul Dunării este scăzut, apa nu a reușit să intre pe canal și în felul ăsta îl putem traversa. Când am fost eu acum o lună, era uscat. Au mai plouat de atunci și o să văd dacă a prins un pic de apă. Nope. Absolut nimic. Și uite, semnele de care vă spuneam, vedeți cărarea asta? Se vede cum iarba este bătătorită, semn că pe aici trec animale și din ce văd eu sunt animale destul de măricele. Vă dați seama, animale mici, cărare mică, animale mari, cărare mare. Hop, uite, a zburat o păsărică fix la 1 metru de noi. Pentru că nici bine nu m-am așezat la intersecția aia. Și primul animal care a venit a fost un mistreț cu pui, o femelă. Acum nu sunt mare expert, dar știu că mistreții sunt foarte agresivi, în special dacă au pui. E un indicator că suntem în locul potrivit, așa că o să continuăm să stăm aici. Am pus aici pe copacul ăsta, fiindcă mi-ar fi ușor să mă duc până sus. Da, locul ăla n-a mers prea bine. De la mistrețul ăla n-a venit nimic timp de 2 ore și am schimbat locația. N-am mai fost niciodată aici. Am văzut că sunt niște mici structuri din lemn ridicate, cred că pentru vânătoare sau ceva. Ce-i drept, când am intrat în pădure de dimineață, da, s-au auzit niște focuri de armă. Tocmai de-aia mi-e și frică să umblu pe aici. Mai greu să mergi pe într-un asemenea mediu, fără să faci gălăgie. Astea sunt structurile de care vă spuneam. Mici cutii din lemn cu scări. Vedem ce iese și aici.
treabă. Ne-a lăsat și soarele. V-am promis fotografii astăzi, dar așa e natura. Cam ca la pescuit. Azi te întorci cu mâna goală, mâine te întorci cu 20 de fotografii. Nu mai sunt foarte multe animale. Pentru că oamenii nu știu să aprecieze natura. Și mă uit că de când am ajuns în pădure dimineața, s-au tot auzit drujbe, s-au auzit fel și fel de lucrări, să spun așa, prin pădure. M-am plimbat liber, n-am întâlnit nici măcar un pădurar sau un responsabil care să se asigure că, nu știu, nu se braconează, nu se taie lemne. Lemne sigur s-au tăiat, fiindcă am văzut semne lăsate și s-au tăiat din copaci sănătoși. Și e trist. Nu e trist că nu am făcut eu fotografii, e trist ce se întâmplă. Pădurea asta, nu spun că trebuia să zumzăie de animale, mai ales în perioada asta a anului, dar mi se pare imposibil să stai 4 ore într-un loc, cum avem aici, să vă și arăt. Deci am un câmp destul de mare, este o zonă de trecere și să nu vezi nici măcar un animal. Înainte vedeai iepuri, căprioare și multe altele. Acum au dispărut toate. Veverițele nu mai zic, cred că pot să le număr pe degetele de la o singură mână câte veverițe am văzut în ultimii 5 ani aici. Degeaba avem pădurea asta dacă nu are cine să o ocupe, dar când noi tăiem din ea fără să dăm nimic înapoi, ia uite, ceva viață. Ideea este că vreau să contribui într-un fel la conservarea naturii și să mă documentez cât de mult pot și să văd ce aș putea eu să fac să le fie mai bine acestor animale și să fie mai protejate și ce ați putea voi să faceți să mă ajutați în sensul ăsta. Da. O să mai stau un pic pe aici.